Salut lume! Astăzi joc CS 1.6 împreună cu Pixel. Eu aici. Da. Păi, m-am gândit să mai fac și cu cineva, mă rog, doar dacă vrea el să mai facem și altcândva. Și acum începe și runda, așa să începem să jucăm. Suntem la episodul 2. Așa. Hai că te aștept în bază până ți-ai tu toate alea, sau ai plecat? Nu am plecat. Unde ești? Stai așa că te aștept în bază. A, uite. Pixel. Ăsta e Pixel. Dar de ce? Ai lag? Da, nu știu ce am lag. Că merge în reluare. Da, știu, am și eu lag. Eu nu am. E de la tine înseamnă. Că serverul nu are lag. Are un pic de lag ăsta. Ia, stai. M-a luat. Și pe mine. Nu merge RS? Sarmale. Nu merge RS. Seconds until explosion. Da. Ce, mai ești pe server sau ai ieșit? Nu auzi. 20 Uite, seconds until explosion. Eu am 2 cu 3. Mă rog, am cu fraguri când am făcusem fraguri înainte să filmez. Știi? Eu am bomba, fac. Dă-mi mie, unde ești? Dar arunc eu mie, sunt în fața ta eu. Cum se aruncă? Apeși pe 5, după aia mi-arunci mie. Și dai pe G. Așa. Da. Mergem, stăm degeaba acolo. Oh. Ai murit? Ah, fac. Fugi. Ce ai făcut, mă? Nu știu, bă, nu știu ce merge. Când mișc mouse-ul merge foarte lag. Cred că e de la server. Ori trebuie să reinstalez câsul. Da, dar nu acum. Ori cred că e și de la CS-ul tău. Nu mai te duci pe acolo că te omoară, mă. Și ai și AK-47. Mă enervează reclamele astea. M-ai luat, mă. A, tu ești să te în fața? Da.
Ia-și tu altă armă. Ce o iei pe aia? Oh, era să fac un kill. Parcă se mișcă mai bine acum de tot. Bravo, bă, Zimci. Cât am, bă? Am 6 cu 3. Acum suntem din aia. Ce? Nu te-a dat la el? Nu. Doar pe tine, probabil te-a dat. Hai 0 cu 2. Ce? Hai 0 cu 2. Mamă, Scooby-Doo. Uite, dacă nu joc din mouse, nu merge cu lag. Înseamnă că e de la tine. Au, stâmpit! Joc numai din săgeți. Ăla pe sarmală. Am luat toate greneze. Hai. Bă, tu la ce echipești, da? La Tero. La ce te pardon? Cât am, bă? Am 9 cu 3 pe primul loc. Păcat că n-am bomba. Pixel! Am luat și bomba și eu grenada. Se pare că azi am o zi bună. Te uiți pe mine? Te uiți pe mine? N-am înțeles. Te uiți pe mine? Am ieșit ca să mă reinstalez asta. Wow! Tech! Dar de unde știa Tech că ăsta acolo? Seconds until explosion. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Era Tech. Mă rog. E cam suspicios ăla Tech. Ăla... Cum n-am, bă, deci eram după... Eram în casă și ăla vine după mine să mă omoare. Ăla e cod clar. Și-o fi activat wall-ul ceva. Au și plantat bomba. Este în X1. Wow! Da, bine, mă rog și eu. Seconds until explosion. Când a început să-mi tragă ăla, au început să am lag și n-am mai apucat să îl omor. Bine, și aveam și AK-47. Seconds until explosion. Am 16 cu 5. E bine. Zicea un episodul 1 din CS16 că nu apărea ținta. Și uite, o apare, uite. Dar probabil nu o vede el. 20 minutes remaining.
Ai văzut când ai la upload, când se uploadează videoclipul, nu este HD, se face 360. Și cred că de-aia nu se făcus. M-am mai lăsat cu 12 HP. Plantează bomba. Da. Am văzut că l-a luat pe ăla de acolo și... am dat shot prin podea aia sau ce era. Am vrut să-l ia cu lama. Doamne. Hai, iar am pierdut. Ăla era în spate. Să mă vedeți cum joc CSGO-ul, e și mai... joc și mai urât acolo. Am 17 cu 6. Da, e destul de bun, da. Na. De unde știa ăla că stă acolo? De-aia uresc eu CS16. Că mai toți își bagă wall. Ia bomba. Ia bomba, așa. Cine mă rog. Am 60 de FPS-uri la CS16. Să văd acum la CSGO cât o avea. Flash vieții. Dă-te, bă, ești prost. Da, mai ești? Da. Mamă! Cine bă? Ce? Îi spun așa la admin. Pe toți ei. Mă rog, lasă așa. Stai. Nu contează. Ăla-i chior, cred că e care nu vede ținta. Nu, dar probabil n-a văzut el ținta așa. Eu am albastră ținta, nu... Eu am verde. Eu am albastră. Îmi place albastră ca să văd mai bine. Ca așa...
LOL. A tras ăla și mi-a luat din HP. Ce faci așa? Ce făcea așa? Muzică de la casă. Mă, ia asta cu scot, ești prost. Tiki wiki. M-am 1 HP și mă ia asta cu scot. Na, că te-am luat, fraia. Oulu. De unde mai trage și ăla prin perete? A, tu ai dat la chestia asta translucid? Nu, aia nu. Că se vede mai... Ia să joc o leacă să văd cum se vede. Stai că am dat un smoke aici ca să nu vină. Ca să nu vadă că sunt aici. Ah, hai că nu se... Mai trăiește cineva? Ah, da. E, așa mai merge. Asta dacă se... Probabil a distrui ceva, nu știu. Foai. Da! Bă, du-te înapoi că e acolo. 30 seconds until Cine vorbește, mă? Cineva de aici. Hai grijă acolo. Vezi că vine pe partea cealaltă. Vezi că vine 20 seconds. pe partea cealaltă. Bă! 10, Ăla defuzează. 8, 7, De-abia, nu, de-abia acum a ajuns. 4, Oh, 2, ce mișto e chiar. Să mai fac niște opțiuni audio. Așa. Bun, hai să intrăm și noi pe server. Douăzeci cu 9. Și nu-mi place mie AK-47 care are reculul prea mare. Sau recol, nu știu ca să zicem. Și l-a luat pe România ăla. Ai scris ceva tu? Nu. M-a auzit ceva de la ăla. Mi-a scris cineva pe Skype. Ce? Mai ești pe server? Fuck! Da, mai sunt. Am 22 cu 10. Și nu am bani. Lol. La ce ești? La terorist sau la... La Tero. Și numai la Tero puteți să intri, așa că... Uai, ce mișto merge acum, făi. Mi se pare și normal. Probabil la tu exterminate, destroy ceva. 10 minutes remaining. Este unul care nu se mișcă. Da. Așa.
Ce armă. Am unde ești, mă, tu? E. Ești ăsta. Eu l-am luat pe unul. Am făcut și un kill. Ăla așa nu mai arme de proști. Ăla. Sarmale ăsta stă pe loc, nu se mișcă. Nu-i pe capăt. Hai cum e la tine. Am murit, madame. Mamă, ce mișto se mișcă. Pe acolo am murit eu. Da. Tu ești ăsta cu bomba? Nu. Stai. Bă, ce faci? Mă duc. Nu tu, unul, să-i bea mine. Păi și dacă, da. Nu are nimic dacă da. Zdreanță masculină. Oh shit, ce l-am luat pe unul headshot. Nu ești ăsta? M-a luat. Ah. Te uiți la mine? Da. Mă uit pe tine, nu la tine. Bă, oare cât am filmat? Ai, am uitat cât filmat. Ah! Erau doi! Asta click! Da, erau da, doi. erau doi. Unul era pe stâlp. What the fuck, cum s-a pus acolo? Ușor. Asta e după cutia aia. Ia uite-l. Da, el... Mamă, i-a întors capul. Ai văzut? Dacă s-a... Tu ești ăsta care te-ai blocat? Nu. Cu bomba în mână? Nu, flashbang. Nu-i În fine, eu să de spate tău. Da, te-am văzut. Nu, ăla, ăsta. Vezi că e unul acolo. Dă-te, bă! Zdreanță masculină, sau cum te numești tu? L-am luat, aba nu tolerează. Ți-am furat fragul. Aoleu, dacă s-ar de aici, eu te minci. Aba nu. Aulu. Pixel, dă-te! Mamă, câtă! Merg în urma ta. Vezi că e acolo, e acolo sus. Ce frumos l-am... Uite, te văd. Ce frumos l-am luat pe ăla, liniștit, așa, ca... Ce a trăgea cu disperare în mine. Bă, cred că filmez un meci întreg. O mapă întreagă, mă rog. Că de-abia a început mapa. Așa, bonus. Oh, shit, o dat unul din ăla. Eu trag prin perete pe acolo, că știu că e. Ah! Care-i de la morat? Ready. Zece. Să vă uit ce l-a luat pe Eugen. Unde e ăla? Ce? Unde e ăla? Care ăla? Ăla care era acolo. Nu știu. Dai! Bă, ai dat-o așa, parcă ai dat cu mingea și ai dat vincul. Am 25 cu 11, frate. Opa, ce aici? 5 minutes. Mă, cel! Beleu. Dar unde să că-s numai armele? Pe aici, pe undeva.
Să că le-au pe ăla prin spate. Dacă-ți deștept. Căută-l unde era. Ia uite-te pe el să vezi dacă are AVP. Dar cum să mă uit, că eu îi văd mai pe ăștia cu roșu. Oh, ce frumos! I-am dat-o! 26 cu 11. Care nu mi-ai dat de mine? Au. Eu trag prin perete, că știu că e acolo, știi? Și pot să am norocul să-l iau. Ce faci Eugen asta cu pistolul?